În rândul elevilor de clasele a 11-a, 5.129 din totalul de 5.199 au participat la simularea examenului de bacalaureat. Doar 36,45% dintre elevi au obținut medii peste 6, care reprezintă limita de promovare. La proba de limba și literatura română s-au obținut 3.167 de note peste 5, adică 61,75%, iar sub 5 au fost înregistrate 1.962 de note. Comparativ, în anul 2014, procentul notelor peste 5 a fost de 59,76%. La limba maternă, susținută la limba ucraineană, au fost obținute 14 note peste 5, reprezentând 58,33%, iar sub 5, 10 note. La proba de matematică sau istorie s-au înregistrat 2.493 de note peste 5, asta reprezintă 48,7%, iar sub 5, 2.636 de note, o ușoară creștere față de rezultatele din 2014, când procentul notelor peste 5 a fost 44,74%. În acest an s-au înregistrat 22 de note de 10 la clasa 11, dintre care 16 la matematică și 6 la istorie. Cât despre elevii de clasele a 12, aceștia s-au prezentat la simulare, cât despre elevii de clasele a 12 s-au prezentat la simulare 97,15% din totalul de 6.575 de elevi înscriși. Mediile peste 6 obținute au fost în număr de 3.068, iar sub 6, 3.320, ceea ce denotă o promovabilitate de numai 48,02%. La proba de limba și literatura română s-au obținut 4.349 de note peste 5, adică 68,08%, iar sub această limită, 2.039 de note, comparativ cu 2014, când procentul a fost de 64,78%. Pentru proba de limba maternă au fost obținute 15 note peste 5 și 7 note sub 5, adică un procent de 68,18% comparativ cu 93,75% promovabilitate înregistrată cu un an în urmă, iar la proba de matematică sau istorie, în funcție de profil, s-au obținut 3.430 de note peste 5, 53,6%, și 2.958 de note sub 5. Comparativ, în 2014, au fost 48,05% note peste 5. La proba cu disciplină la alegere, 59,14% dintre elevii de clasa a 12-a au obținut note peste 5, comparativ cu 2014, când procentul a fost de 62,15%. La clasa a 12-a au fost obținute 64 de note de 10 la diferite discipline, după cum urmează: matematică 15, istorie 12, biologie 11, informatică 7, logică și argumentare 6, limba și literatura română 4, psihologie 4, chimie organică 2, geografie 2, fizică teoretică 1.